Orchestra Națională Simfonică a Companiei Teleradio Moldova, dirijată de maestrul Gheorghe Mustea, artist al poporului, cavaler al Ordenului Republicii, academician. Seara bună, dragi spectatori și telespectatori, suntem în emisie directă la postul de televiziune Moldova 2, de aici, din sala Palatului de Cultură Nicolae Budgros, unde are loc cel de-al doilea spectacol din cadrul Festivalului Internațional de Muzică Clasică Crescendo. Salutăm prezența în sală a Consulului General a României la Cahul, doamna Anca Corfu. A atașatului cultural al Ambasadei Statelor Unite ale Americii la Chișinău. La fel ne bucurăm de prezența în sală a domnului Teodor Niță, directorul Teatrului de Operă și Operetă Neo Leonard din Galați, România. A președintelui raionului Nicolae Dunas și a domnului Alexandru Leangă de la Ambasada Statelor Unite ale Americii. Vă mulțumim pentru că ne-ați onorat cu prezența dumneavoastră la acest concert. Iar noi continuăm spectacolul cu concertul numărul 4 pentru pian și orchestră, scris de Sergei Rachmaninov. Concertul se numără printre ultimele creații scrise de compozitor. Să știți că a fost prezentat pentru prima dată în anul 1927 la Academia de Muzică din Philadelphia, Statele Unite ale Americii. Dar, din păcate, nu s-a bucurat de succes. Tocmai în anul 1941, compozitorul ne propune o altă versiune. Iată că această versiune este cunoscută, îndrăgită și chiar interpretată de cei mai reprezentativi pianiști din lume. Deși nu a atins popularitatea celui de-al doilea și al treilea concert, totuși concertul numărul 4 rămâne a fi o operă apreciată atât din punct de vedere tehnic, timbral, dar și bine construită orchestral. Doamnelor și domnilor, în continuare, veți asculta concertul numărul 4 pentru pian și orchestră, interpretat de pianistul Ciprian Oloi și Orchestra Națională Simfonică a Companiei Teleradio Moldova, dirijată de maestrul Gheorghe Mustea. Mie nu-mi rămâne decât să vă doresc audiție plăcută.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aplauze pentru Ciprian Oloi și Orchestra Națională Simfonică a Companiei Teleradio Moldova, dirijată de maestrul Gheorghe Mustea. Doamnelor și domnilor, aș vrea să vă mai comunic ceva. Dacă Serghei Rachmaninov a dedicat acest concert bunului său prieten, compozitor, Nicolae Metner, atunci pianistul Ciprian Oloi mi-a mărturisit în culise că dedică acest concert părinților săi. Tatăl lui, domnul Gheorghe Oloi, cunoscut profesor la Liceul de Muzică Ciprian Porumbescu, iar mama lui, Minodora Oloi, a venit tocmai de la Iași să-și admire fiul în astă seară. Haideți să o aplaudăm pe mama lui Ciprian Oloi, care a venit astăzi aici, în sală, și care a educat numeroase generații de muzicieni. Aplauze pentru toate mamele noastre. Haideți să le aplaudăm. Ciprian, eu te rog frumos să mai revii scena, Ciprian, pentru că mai avem o surpriză pentru tine. Mai avem o surpriză pentru tine. Îl invităm în scenă pe domnul Constantin Rusnac, muzicolog, compozitor, secretar general pentru UNESCO. Bună seara! E o plăcere să mă uit în sală, să văd atâta lume. Și mă bucur să-l văd aici pe Ciprian, care îl cunosc din ziua de când s-a născut, fiindcă eu alături de tăticul dumnealui am predat la acea școală de muzică, care astăzi este Liceul Ciprian Porumbescu. Am predat obiectele muzical-teoretice. Și îl cunosc pe Ciprian de micuț. El în clasa 8 a hotărât să nu mai facă pianul și a vrut să devină teoretician. Ca pe urmă, când termina ultimul an de școală, să-și schimbe părerea, să-i revină pianul înapoi, prima dragoste. Și atunci el, când a venit la conservator, tăticul atât era de stresat, se gândea că dacă n-a făcut el 4 ani pianul cum se cade, se temea că n-o să ne venească la conservator. La care doamna profesor Vaverco, o profesoară extraordinară care a studiat la profesoara marelui Gilels, i-a spus că eu aș vrea ca să am așa elevi, studenți, precum este Ciprian. El, după, având în vedere anii cei grei, a fost nevoit să plece. A fost în Casablanca, în Maroc, în Franța. Și eu mă bucur că iată că a revenit acasă, Cahulul l-a făcut să vină. El anul trecut a participat la festivalul Crescendo anul acesta și în fond el e acasă, fiindcă e la Constanța, este foarte alături de noi. La asta, la Galați, alături de, și mai aproape. Eu cred că să-l mai aplaudăm pentru acest concert minunat care ni l-a adus inimilor noastre de marele Rachmaninov, care printre altele, cine nu știe, se trage din... Este un străstră nepot al lui Ștefan cel Mare, direct al lui Ștefan cel Mare, Serghei Rachmaninov. Să-i mulțumim pentru acest concert și sunt convins că peste câțiva ani, nu chiar la anul, dar o să cânti tot aici la Cahul, pe un Steinway, ori pe Yamaha. Și datorită faptului că Ciprian este într-adevăr un muzician, eu ca reprezentant, secretar general al Comisiei Naționale pentru UNESCO, noi am hotărât ca domnului Ciprian Oloi, pianist, maestru de concert, pedagog, pentru merite deosebite în promovarea artei interpretative naționale, contribuții substanțiale la dezvoltarea valorilor culturale, spirituale și umanistice, promovarea idealelor UNESCO, diplomă de excelență. Ciprian! Aplauze pentru connaționalul nostru, Ciprian Oloi! Și niște versuri, literatură și muzică ca să ducă dorul de casă.
Îți mulțumim, Ciprian, și te mai așteptăm cu drag și la alte ediții a festivalului Crescendo. Dumneavoastră mai rămâneți în scenă, iar eu, domnule Rusnac, aș vrea să menționez faptul că gazda acestui eveniment este totuși Primăria Municipiului Cahul. În semn de respect, haideți să-l aplaudăm pe primarul Municipiului Cahul, domnul Nicolae Dandiș. Domnul Mustea este invitat de către domnul primar. Îl invit în scenă. Domnule Gheorghe Mustea, vă invităm în scenă. Chiar vă rechemăm cu mare drag. Este prea obosit după concertul numărul 4 de Serghei Rachmaninov. În aplauzele dumneavoastră să-l întâmpinăm pe maestru Gheorghe Mustea. Felicitări! Maestre, v-aș ruga și dumneavoastră să vorbiți despre acest important eveniment cultural la care participați de fiecare dată. Cu mare plăcere. Eu vă las. Cu plăcere. Eu vreau să mă adresez, stimate domnule primar, stimate domnule președinte Ronu, stimate doamne consul general, stimate reprezentanța ambasadei Americii și ambasadei României, onorată asistență, dragii mei muzicieni, extraordinari muzicieni, și doamnelor și domnilor, cu mare plăcere vin în fiecare an și nu odată pe an la Cahul, fiindcă se vede că aici la Cahul, Cahulul s-a transformat în capitala de sud culturală a Moldovei. Și asta este foarte important, fiindcă aici se înțelege că cultura este acel ciment care cimentează relațiile între oameni. Fără cultură nu se poate de făcut nimic. Cultura este forța motrice a societății. Și dacă noi aruncăm în cultură cu pietre, ea va arunca în noi cu bolovan. Ceea ce se întâmplă azi alături de noi, când merge lupta între cultură și incultură. Și sperăm că în scurt timp cultura va birui. Și pacea se va instaura pe întreg globul pământesc, dar mai ales aici, alături de noi. Și asta se face datorită culturii și educației, fiindcă dacă omul este educat prin intermediul frumosului, atunci de el cele rele nu se lipesc, nici corupție, nici nimic rău. Totul se face în lume prin intermediul culturii. Fiecare om ridică și economia și tot în jur la nivelul culturii sale. Deci, Cahul, centru cultural al Republicii Moldova, care a inaugurat acest frumos festival Crescendo, și aș vrea din tot sufletul să-i mulțumesc celor organizatorilor, printre care este Filarmonica din Cahul. Nicăieri nu este Filarmonica Moldova în afară de Chișinău, este la Cahul, în raion, prima dată. Și sper că vor mai apărea, poate, și la Bălți. Lui Ilie Croitoru, care mi-a fost student și a fost primit la conservator la vârsta de 17 ani, la un curs pregătitor, fiindcă decanul Felix Biriucov a spus: noi nu trebuie să-l pierdem pe acest băiețel, este extraordinar de talentat, dacă-l pierdem, nu-l mai avem. Și s-a ocupat cu el, pe urmă a plecat la Cluj, la Sankt Petersburg, și uitați-vă că l-aveți director de filarmonic și dirijor. Să-l aplaudăm și pe Ilie Croritoru și pe toți cei care susțin și Filarmonica Națională, și Teatrul de Operă, și Teleradio Moldova, orchestra aceasta extraordinar de frumoasă, corul, toți muzicienii și, în primul rând, organizatorii de la Cahul, în frunte cu primarul general. Mulțumesc din tot sufletul și vivat, crescat, floreat, Festivalul Crescendo! Iar noi continuăm spectacolul cu o creație celui care a demonstrat lumii întregi că triumful veții asupra morții este un adevăr incontestabil. Lăudând numele și faptele de glorie ale celui de început și sfârșit,
Capela Corală Doina, dirijată de doamna Ilona Stepan, Orchestra Națională Simfonică a Companiei Teleradio Moldova, soliștii soprana Tatiana Costiuc, tenorul Ion Timofte, mezzo-soprana Lilia Istrati, baritonul Andrei Constantin și naratorul Silviu Jurgeu, basul Valeriu Cojocaru, vor interpreta în premieră absolută oratoriul Melul de Crăciun, scris de Ron și Patricia Owens. La pupitru dirijoral se va produce astăzi Rotilă Ilie Croitoru.
mi-a descoperit un înger, în miezul noaptei ce mi-a spus, ce mi-a descoperit un înger, în miezul noaptei ce mi-a spus, mi-a spus calea să Când s-a trezit Iosif din somn, a făcut cum îi poruncise îngerul Domnului și a luat la el pe nevasta sa. În vremea aceea a ieșit poruncă de la Cezar August să se înscrie toată lumea. Înscrierea aceasta s-a făcut întâia dată pe când era dregător în Siria, Quirinius. Toți se duceau să se înscrie, fiecare în cetatea lui. Iosif s-a suit și el din Galileea, din cetatea Nazaret, pentru că era din casa și din seminția lui David, să se înscrie împreună cu Maria, logodnica lui, care era însărcinată. Yeah.
și a născut pe fiul ei, cel întâi născut. L-a înfășat în scutece și l-a culcat într-o iesle, pentru că în casa de poposință nu era loc pentru ei. Thank you.
Cântau o cântare nouă și ziceau: vretnic ești tu să iei cartea și să-i rupți pecețile, căci ai fost junghiat și ai răscumpărat pentru Dumnezeu cu sângele tău
oameni din orice seminție, de orice limbă, din orice norod și de orice neam. Ai făcut din ei o împărăție și preoți pentru Dumnezeul nostru și ei vor împărăți pe pământ. M-am uitat și în prejurul scaunului de domnie, în jurul făpturilor vii și în jurul bătrânilor, am auzit glasul multor îngeri. Numărul lor era de 10.000 de ori 10.000 și mii de mii. Ei strigau cu glas tare: vrednic este mielul care a fost junghiat să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, tăria, cinstea, slava și lauda și pe toate făpturile care sunt în cer, pe pământ, sub pământ, pe mare. Și tot ce se află în aceste locuri le-am auzit zicând: acelui ce șade pe tronul de domnie și al mielului să fie lauda, cinstea, slava și stăpânirea în vecii vecilor. Și cele patru făpturi vii ziceau: amin. Și cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ și s-au închinat celui ce este viu în vecii vecilor. Thank you.
De greu să fii păstor bun, când soarele și ploaia te lovesc. Să duci acasă oaia cea pierdută și apoi să vezi că iar s-a rătășit. Mă-ntreb ce simte coare Domnul nostru când suntem rătăciți ca niște ori. Și în turma sa cu drag ne-aduce atunci când noi din nou ne rătăcim. Păstor mi-este
În ținutul acela erau niște păstori care stăteau afară în câmp și făceau de strajă noaptea împrejurul turmei lor. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare. Dar îngerul le-a zis: nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Iată semnul după care îl veți cunoaște. Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o ieste. Și deodată, împreună cu îngerul, s-a unit o mulțime de oaste cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând: slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. După ce s-a născut Iisus în Betleemul din Iudeea, în zilele împăratului Irod, iată că au venit niște magi din răsărit la Ierusalim și au întrebat: unde este împăratul de curând născut al iudeilor? Fiindcă i-am văzut steaua în răsărit și am venit să ne închinăm lui. Și iată că steaua pe care o văzuseră în răsărit mergea înaintea lor până a venit și s-a oprit deasupra locului unde era pruncul. Au intrat în casă, au văzut pruncul cu Maria, mama lui, s-au aruncat cu fața la pământ și s-au închinat. Apoi și-au deschis vistieriile și i-au adus daruri: aur, tămâie și smirnă.
Thank you.
Și când s-au împlinit zilele pentru curățarea lor, după legea lui Moise, Iosif și Maria au adus pruncul la Ierusalim ca să-l înfățișeze înaintea Domnului. Și iată că în Ierusalim era un om numit Simeon. Omul acesta ducea o viață sfântă și era cu frica lui Dumnezeu. El aștepta mângâierea lui Israel și Duhul Sfânt era peste el. Duhul Sfânt îl înștiințase că nu va muri înainte ca să vadă pe Hristos Domnul. El a venit în templu mânat de Duhul. Și când au adus părinții înăuntru pe pruncul Iisus, ca să împlinească cu privire la el ce poruncea legea, Simeon l-a luat în brațe, a binecuvântat pe Dumnezeu și a zis: acum slobozește în pace pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău, căci au văzut ochii mei mântuirea ta, pe care ai pregătit-o să fie înaintea tuturor popoarelor lumina care să lumineze neamurile și slava poporului tău, Israel. Tata și mama lui se mirau de lucrurile care se spuneau despre el. Simeon l-a binecuvântat și a zis Mariei, mama lui: iată, copilul acesta este rânduit spre prăbușirea și ridicarea multora în Israel și să fie un semn care va stârni împotrivire, căci sufletul tău va fi străpuns de o sabie ca să se descopere gândurile multor inimi. Este rânduit spre prăbușirea și ridicarea multora în Israel și să fie un semn care va stârni împotrivire. Iar sufletul
Dragi prieteni, pentru dumneavoastră, în premieră absolută, a fost interpretat oratoriul Melul de Crăciun, scris de Ron și Patricia Owens. Aș vrea să vă comunic că acest frumos regal de muzică a fost susținut de Ambasada Statelor Unite ale Americii. La final de spectacol, aș vrea să-l invit în scenă pe atașatul cultural al Ambasadei Statelor Unite ale Americii, Brian Aspus. Vă rugăm să veniți în scenă. Thank you. Bineînțeles, am preparat un comentariu foarte scurt, dar am uitat. Very nice to have all of you here tonight. Mi-a făcut plăcere să vă văd pe toți în seara asta, în sala asta. We're very excited to support these kind of cultural activities here, especially in Cahul. Cu mare plăcere finanțăm, ajutăm, sponsorizăm astfel de activități culturale, în special aici la Cahul. Especially as it gives us a chance to work with our very good friend, the mayor, and alumni of our Open World program. În special ne face plăcere să conlucrăm cu absolvenții programelor educaționale ale Statelor Unite. Domnul primar este absolvent al programului Lumea Deschisă, Open World. And as we continue to do these cultural programs, I hope we find a very close connection with the mayor and the city of Cahul is in its aspirations to become more important in the cultural milieu. Și în acest proces de colaborare cu autoritățile de aici, din Cahul, pe măsură ce dezvoltăm aceste programe, sperăm să intensificăm aceste relații culturale cu Cahul. And even though you've probably seen enough of me, maybe even these shoes, probabil că ați văzut destul de mine și în special pantofii mei, we will be back on September 18th with the ambassador of the embassy to participate in America Days here in Cahul. Nu suntem ultima dată la Cahul, după cum am promis, revenim pe 18 septembrie în cadrul activităților pe care le numim Zilele Americii. Aici la Cahul va fi prezent și excelența sa, ambasadorul. So be sure and bring your families, your children. We'll have American music, American food, American movies, and very short speeches. De ce vă invităm împreună cu prietenii, cu familiile, vom avea muzică veritabilă americană, mâncare americană, film american, activități și vă asigur că vor fi foarte puține discursuri. And that's all I have to say. Thank you. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult. Dragi prieteni, aș vrea să vă zic că acest frumos oratoriu a fost interpretat de capelă corală Doina, condusă de Ilona Stepan, artista poporului. De Orchestra Națională Simfonică a Companiei Teleradio Moldova, director artistic și prim dirijor, domnul Gheorghe Mustea. Astăzi, la pupitru dirijoral, s-a produs Rotila Ilie Croitoru. Soprana Tatiana Costiuc, tenorul Ion Timofte, mezzo-soprana Lilia Istrati, baritonul Alexandru Constantin, basul Valeriu Cojocaru și naratorul Silviu Jurgeu. Haideți, primiți florele bine meritate. Aș vrea să o invităm și pe doamna Ilona Stepan aici. Aici, în scenă. Vă rog frumos, în aplauzele dumneavoastră, să o întâmpinăm pe această talentată, frumoasă doamnă, care are un cor extraordinar. Haideți, vă rog, mai activ, mai activ.
Iată că a luat sfârșit și cea de-a doua zi din cadrul Festivalului Internațional de Muzică Clasică Crescendo. Dar vă așteptăm și mâine, tot aici, în sala Palatului de Cultură Nicolae Budgros, la ora 18:30, pentru că veți avea fericită ocazie să vă întâlniți cu celebrul pianist Alexandra Palei din Statele Unite ale Americii și Orchestra Filarmonicii Naționale Sergei Lunchevici, dirijată de maestrul Mihail Agafița. Pentru atenția cu care sperăm că ne-ați urmărit și vă așteptăm și mâine, aici, la Palatul de Cultură Nicolae Budgros. Eu vă spun pe curând!